Prelucrarea materialului dificil de tăiat nu este atât de dificil. Performanță copălșitoare. Pentru tipul die-jet SKG09. Die-jet a dezvoltat scule specializate pentru materiale dificil de tăiat, cum ar fi inconel, aliaj de titan sau oțel inoxidabil întărit. Numele sculelor este SKG09. Die-jet SKG09 a adoptat geometria cu mai multe taisuri pentru a spori eficiența prelucrării. Unghiul de tăiere al placutelor acoperite este foarte ascuțit. Materialul din carbură este rezistent la căldură. Forța de tăiere este cu 10% mai mică decât a sculelor convenționale. În cazul prelucrării aliajelor de titan, durata de viață a sculelor este mai mult decât dublă. Apul maxim este de 0,9 mm, astfel încât timpul de prelucrare va fi redus considerabil. În primul film este prelucrarea plăcii 1, 4404. Dimensiunea plăcii este 1600x150x25 mm. Este foarte subțire. Primul pas este interpolarea. Viteza de avans este de 3 mm pe minut. Puteți vedea că așchile de tăiere sunt evacuate fără probleme. Rata de îndepărtare a metalului este de 30 de cm3 pe minut. Al doilea pas este frezarea plană. Viteza de avans este de 5 mm pe minut. Surprinzător de repede. Rata de îndepărtare a metalului este de 90 de cm3 pe minut. Datorită forței de tăiere cu specificații reduse, die-jet SKG09 poate prelucra fără probleme chiar și în cazul în care grosimea materialului nu este suficientă. Următorul film este prelucrarea aliajului de titan T6Al 45. Viteza de tăiere este de 60,6 metri pe minut. Viteza de avans este de 1600 mm pe minut. Apul este de 0,6 mm. Puteți afla cât de eficientă este această aplicație. Datorită combinației de unghi ascutit de taiere și carbură puternică. Die-jet SKG09 a realizat 2 ore de viață a sculei. Înseamnă că puteți utiliza 8 ore pe o placută. Este foarte economic. Rata de îndepărtare a metalelor este de 19,2 cm3 pe minut. Următorul film este prelucrarea Inconel 625. Viteza de tăiere este de 36,7 metri pe minut. Viteza de avans este de 760 mm pe minut. Apul este de 0,5 mm. Chiar dacă prelucrarea este inconel, SKG09 arată performanțe remarcabile. Durata de viață a sculei acestei aplicații este de 2 ore. Rata de îndepărtare a metalului este de 7,6 cm3 pe minut. SKG09 facilitează prelucrarea titanului sau inconelului. Nu vă fie teamă când veți prelucra materiale dificil de tăiat. Credem că die-jet vă poate ajuta.